Aproximativ 20 de primării din cele 104 localități prahovene au ajuns la fundul sacului. Trimestrul 4 al acestui an aduce autoritățile în pragul falimentului. Nu mai sunt bani pentru cheltuielile lunare, indemnizații sau lucrările aflate în derulare. Această situație se regăsește și în localitatea Râfov. Maxim 2-3 săptămâni rămânem fără utilități, fără bani de lemne, fără bani de iluminat stradal. Avem lemne achiziționate, dar nu mai mult de sfârșitul lunii ianuarie. După care o să avem de suferit dacă nu primim bani. Problema financiară este provocată și de încasările mici din taxe și impozite de la populație. Tot mai mulți oameni ajung în imposibilitatea de a-și mai putea onora datoriile. Maxim 50% au venit să-și plătească de bunăvoie. Am recurs la popriri, pe salarii, pe pensii. De ce procent ar fi vorba pentru cei cu popriri? Cam 10%. Mulți nu au, nu avem de la mulți cum colecta, pentru că nici măcar pensie nu au sau nici salariu. Deci sunt mulți cu amenzi, sunt zeci, sute de milioane care nu se pot încasa. Procentul celor care și-au plătit taxele și impozitele anul acesta este izbitor mai mic față de anul trecut. Anul trecut cam cât s-a reușit colectarea? S-a ajuns cam la 70. Nu stai mai puțin. Nu s-a terminat, dar oricum nu cred că o să ajungem. La ultima sută de metri, da. Niciun caz. E mai greu, mai ales că vin și sărbătorile, omul are și alte priorități. Pentru a putea trece cu bine de iarnă, ar fi necesară o rectificare bugetară de cel puțin 1 miliard de lei vechi. În jur de 1 miliard 200, 1 miliard 400 lei vechi. Cu acești bani am putea trece de iarnă? Am putea trece de iarnă. Nu avem bani la dezepezire, iar abia ne-am descurcat dintr-o hotărâre de guvern, dar am prins 10.000 de lei pentru dezepezire ca să putem să scoatem la licitație, că altfel nu puteam nici dezepezirea să o scoatem la licitație dacă nu ai măcar o sumă destul de mică. Reprezentanții Consiliului Județean Prahova caută soluții și spun că este în lucru o rectificare de buget pentru toate primăriile aflate în pragul falimentului.